Salut, prieteni! Astăzi vom discuta despre marketingul în rețea. Când am aflat ce este marketingul în rețea, mi s-a părut foarte interesant 3 lucruri. Primul, marketingul în rețea intră în 5% ale afacerilor mari. 2, că în marketingul în rețea se învârtesc sute de miliarde de dolari. 3. În marketing în rețea este sistema după care noi lucrăm. Sistema de învățătură, sistema de recruiting, acele manifestări care se fac unde te întâlnești cu cei mai valoroși lideri ai marketingului în rețea și că ai foarte mult timp liber, că poți să te odihnești când vrei, să lucrezi când vrei și de unde vrei. Iată de ce. Vă mai spun cel mai simplu lucru, că marketingul în rețea convine absolut la toți. Simplu, convine absolut la toți. Hotărârea pe care voi o să o primiți este a voastră. Eu această hotărâre am primit-o 21 de ani în urmă. Pentru ziua de astăzi, eu vă mulțumesc, vă doresc o zi bună și la revedere!